Se pare că așa trebuie făcut. Așa, așa. Bine v-am găsit, dragi frați și surori, în Domnul nostru Iisus Hristos. Vă salut cu harul și pacea Domnului nostru Iisus Hristos. Sunt în aceste momente înaintea voastră ca să continuăm subiectul despre care am amintit data trecută. Data trecută am studiat subiectul despre Evanghelia veșnică. Studiem întreita solie îngerească din Apocalips, capitolul 14, versetele de la 6 la 8, 9 încolo. Și în această clipă doresc să vorbim despre un alt subiect, și anume începutul înțelepciunii. Despre această temă o să... până la 12, frate Ionel. Despre această temă o să vorbesc în următoarele momente. Și așa că vă invit să fiți atenți, ba chiar să deschideți Scriptura împreună cu mine și să mă urmăriți. Să vedeți cât de important este acest mesaj. Este ultimul mesaj al lui Dumnezeu pentru întreaga omenire, în care El dorește ca noi să răspundem la această solie, la acest mesaj în care este proclamat de către un înger, și Domnul să vă binecuvinteze. Deci, titlul se numește Începutul înțelepciunii. Și în ultima noastră temă am studiat despre Evanghelia veșnică. Am observat că motivul pentru care Evanghelia veșnică este numită astfel este pentru că planul a fost făcut când? În veșnicie, în veacurile de demult. Am observat de asemenea că semnificația Evangheliei veșnică este că Iisus a venit în această lume pentru a trăi viața perfectă pe care noi ar trebui să o trăim, și apoi la sfârșitul vieții sale El a murit de moartea de care noi ar trebui să murim. Și prin viața și moartea sa Iisus a țesut o haină desăvârșită pe care o putem revendica și cu care putem fi acoperiți pe deplin și complet. Dar după cum am studiat, dragii mei frați, în tema de data trecută, noi trebuie mai întâi să ne pocăim, să ne mărturisim păcatele, să avem încredere în Isus, să cerem prin credință neprihănirea Lui și, nu în ultimul rând, să fim botezați conform Scripturii. În felul acesta, dacă am efectuat acești pași, Iisus va lua haina neprihănirii Lui, ne va acoperi și va privi la noi ca și cum nu am fi păcătuit niciodată. Este o veste minunată lucrul acesta și avem astfel de exemple în Sfânta Scriptură. În Matei, capitolul 22, avem pilda nunții fiului de împărat. Nu vorbesc despre această pildă, vreau doar ca să amintesc. În care tatăl îi face nuntă fiului său și la nuntă s-a găsit un om care nu avea această haină de nuntă pe care Hristos o oferă celui păcătos care vine să pocăiască. S-a găsit acolo un om care nu a avut această haină și împăratul a întrebat: prietene, cum ai intrat aici fără să ai haina de nuntă? Omul acela a muncit și s-a dat sentința: luați-l și aruncați-l afară. Da. Și în Apocalips, capitolul 14, știți cum ne spune? Apocalips, capitolul 20, cu versetul 14, spune așa: ferice de cei ce își spală hainele, ca să aibă drept la pomul vieții și să intre pe porți în cetate. Mai este și Apocalips 3 cu 18, în care este bine de amintit: te sfătuiesc să cumperi de la mine
haine albe, ca să te îmbraci cu ele și să nu ți se vadă rușinea goliciunii tale. Observați? Martorul credincios, Domnul Iisus Hristos, ne sfătuiește să cumpărăm de la El haine albe cu care să ne îmbrăcăm și ca să nu ni se vadă rușinea goliciunii noastre. Și mai avem un ultim exemplu în pilda fiului risipitor, în care fiul cheltuie toată averea tatălui și ajunge într-o stare de plâns. Ajunge vai de el și se întoarce în cele din urmă acasă la tatăl și tatăl, când îl vede, ce îi spune? De ce ai cheltuit banii? De ce ai venit acasă? Că ți-a fost foame? De ce ai făcut aia? Nu spune așa. Tatăl îl ia în brațe, plânge pe umărul lui și pune această haină pe el. Îl îmbracă cu această haină ca să nu-i se vadă goliciunea și astfel tatăl se face ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Acestea sunt doar câteva exemple. Este un mesaj plin de bucurie acesta. Să stai în fața lui Dumnezeu, nevinovat, prin Domnul nostru Iisus Hristos, lăudat și binecuvântat să fie numele Lui. Dar am mai observat, dragii mei frați, în studiul nostru de data trecută, că Evanghelia, odată ce am acceptat-o, ce am primit-o, odată ce am îmbrățișat-o, ea are pretenții de la noi. Dumnezeu așteaptă în momentele acelea ceva de la noi. Da. Și din acest motiv, în mesajul primului înger, avem 3 imperative sau 3 comenzi ale lui Dumnezeu, să le spunem așa, pentru acele persoane care primesc și acceptă această Evanghelie veșnică. Iar cele 3 imperative din cartea Apocalips, capitolul 14, sunt așa: temeți-vă de Dumnezeu, dați slavă lui Dumnezeu și închinați-vă Creatorului. Acestea sunt cele 3 imperative sau cele 3 comenzi ale lui Dumnezeu. Cu alte cuvinte, când primim Evanghelia, ne acordă mari responsabilități pe de-o parte și mari îndatoriri față de Dumnezeu. Acum, în studiul nostru de astăzi, vom arunca o privire la primul dintre aceste 3 imperative. Permiteți-mi să încep prin a spune că temerea de Dumnezeu nu înseamnă a fi speriat de Dumnezeu, deoarece Biblia arată foarte clar că noi ne putem teme de Dumnezeu și în același timp să trăim și bucuria. Eu vă spun sincer, dragii mei frați, eu când sunt speriat, eu nu simt bucurie. Nu simt bucurie în momentul în care sunt speriat sau traumatizat. Nu mă bucur. Haideți să vedem ce spune psalmistul în capitolul 2 cu versetul 11. Psalmul 2, versetul 11. Spune așa: slujiți Domnului cu frică și bucurați-vă tremurând. Veți spune că este aproape o contrazicere între acești termeni, dar realmente vom găsi în studiul nostru de astăzi că teama de Domnul nu înseamnă a fi speriat sau traumatizat. Nu înseamnă lucrul acesta, dragii mei frați. Poate că o analiză ne poate ajuta să înțelegem un pic mai bine această idee despre ceea ce înseamnă a te teme de Dumnezeu. Ei bine, în Biblie ni se spune că copiii ar trebui să aibă teamă de tatăl și de mama lor. Levitic, capitolul 19, cu versetul 3. Încă o dată repet, Levitic, capitolul 19, cu versetul 3 spune așa: fiecare dintre voi să cinstească pe mama sa și pe tatăl său și să păzească sabatele mele. Eu sunt Domnul Dumnezeul vostru. Ei bine, în versiunea King James spune așa: să vă temeți fiecare de mama sa și de tatăl său. Când Biblia ne spune că ar trebui să ne temem de tatăl nostru sau de mama noastră, asta înseamnă că ar trebui să fim speriați?
să nu mai știm de capul nostru? Categoric nu. Înseamnă că ar trebui să avem un respect profund pentru părinții noștri. Cu alte cuvinte, expresia a te teme de Dumnezeu nu înseamnă a fi speriat de El. Expresia implică un mare respect, venerație, respect pentru Dumnezeu. Acum vreau să menționez câteva lucruri introductive despre frica de Dumnezeu și ceea ce Biblia numește frica de Dumnezeu sau temerea de Domnul. Biblia ne spune că frica de Domnul este începutul înțelepciunii. Dacă nu ne temem de Dumnezeu, nu avem nici măcar începutul înțelepciunii. Și dacă nu avem înțelepciune, suntem cum? Suntem proști. Psalmul 53:1. Vă rog să mă urmăriți și să fiți concentrați. Psalmul 51:3 spune așa: nebunul zice în inima lui, nu este Dumnezeu. De ce spune lucrul acesta? Pentru că el nu are înțelepciune. Și dacă nu ai înțelepciune, spui nu există Dumnezeu. Proverbele 9:10 spune în felul următor. Proverbe 9:10: începutul înțelepciunii este frica de Domnul și știința sfinților este priceperea. Așa că putem avea tot felul de informații în creierul nostru pe care le-am studiat la școală, dar dacă nu avem frica de Domnul, Biblia spune că nu avem nici măcar începutul înțelepciunii, nici măcar nu am început să fim înțelepți. Deci este foarte important ca noi să avem teama de Domnul. Un alt detaliu interesant despre teama de Dumnezeu este că noi nu putem pur și simplu să ne impunem să avem această teamă de Dumnezeu, deoarece Biblia ne spune că teama de Dumnezeu este pusă în inimile noastre de către însuși Dumnezeu. Haideți să observăm lucrul acesta în cartea lui Ieremia, capitolul 32. În cartea lui Ieremia, capitolul 32, cu versetul 40, aici vorbește Dumnezeu către poporul Israel și spune așa: voi încheia cu ei un legământ veșnic, că nu mă voi întoarce de la ei, ci le voi face bine și le voi pune în inimă frica de mine, ca să nu se îndepărteze de mine. Deci, nu ne putem noi singuri impune ca să avem această teamă de Dumnezeu, deoarece Biblia spune că Dumnezeu ia această frică și o sădește în inima noastră. Biblia mai amintește că frica de Domnul este mai bună decât orice altă posesiune pământească pe care am putea noi să o avem. Este mult mai bună decât toate bogățiile lumii acestuia. Vorbește înțeleptul Solomon, care între timp și-a pierdut înțelepciunea, deoarece nu a rămas cu frica aceasta de Dumnezeu și mai apoi s-a pocăit și a scris cartea Proverbele. Și vă rog să mă urmăriți, spune așa, Proverbe 15:16, așa spune Solomon: mai bine puțin cu frică de Domnul decât o mare bogăție cu tulburare. Observați ce spune Solomon. Mai bine să am puțin, dar să am frica de Dumnezeu, să am temerea de Dumnezeu, decât să am multă bogăție și să am tulburare. Un alt aspect important al temerii de Dumnezeu în viață este faptul că aceasta este o alegere. Teama de Dumnezeu este ceva ce tu și cu mine alegem. Tu și cu mine putem să-i permitem lui Dumnezeu ca să ia această teamă și să o sădească în inima ta și în inima mea. Haideți să citim la Neemia, capitolul 1, cu versetul 11. Spune așa, Neemia se roagă lui Dumnezeu și își spune așa. Neemia, capitolul 1, cu versetul 11. Ah, Doamne, să ia aminte urechea ta la rugăciunea robului tău
și la rugăciunea robilor tăi care vor să se teamă de numele tău. Observați? Robii care vor să se teamă de numele tău. Este o alegere, este o dorință aceasta pe care noi o avem de a alege ca Dumnezeu să sădească în inima noastră această temere. Proverbe, capitolul 1, versetele 28 la 30. Încă o dată mă repet, Proverbe, capitolul 1, versetele 28 la 30, spune așa Dumnezeu către Israel: atunci mă vor chema și nu voi răspunde. Mă vor căuta și nu mă vor găsi. Pentru că au urât știința și n-au ales frica de Domnul. Pentru că n-au iubit sfaturile mele și am năsocotit toate mustrările mele. Observați, dragii mei frați, încă o dată Israel este respins de Dumnezeu în acest moment, deoarece ei nu au ales frica de Domnul. Noi putem alege să ne temem de Dumnezeu și pe de altă parte, sau putem să alegem a nu ne teme de Dumnezeu. Nu este ceva arbitrar ca Dumnezeu să sădească în inimile unor oameni teama sau în inimile altor oameni nu. Deci nu este ceva arbitrar. E ceva ce trebuie să alegem. Este ceva ca noi să-i putem permite lui Dumnezeu să sădească în inima noastră. De astfel, Biblia spune că teama de Dumnezeu sau frica de Domnul este ceva ce poate fi învățat. Noi putem învăța această teamă de Dumnezeu. Da? Haideți să vedem ce spune psalmistul 34 cu 11. Psalmul 34 cu versetul 11. Să vedem ce spune aici. Spune așa: veniți, fiilor, și ascultați-mă, căci vă voi învăța frica de Domnul. Veniți, fiilor, și ascultați-mă, căci vă voi învăța frica de Domnul. Deci frica de Domnul este un fenomen care trebuie învățat. Ea poate fi învățată în timp ce avem părtășie și comuniune cu Dumnezeu. Dar acum trebuie să ne punem întrebarea: ce înseamnă cu adevărat temerea de Dumnezeu? Ei bine, pentru a răspunde la această întrebare, trebuie să analizăm expresia frica de Dumnezeu sau teama de Dumnezeu. Și de asemenea, trebuie să facem o analiză asupra acestei expresii, frica de Domnul, așa cum se găsește ea în toată Scriptura. Nu luăm un verset și ne facem doctrină, deci luăm toată Scriptura de la A la Z și vedem ce vrea să ne spună prin acest cuvânt, temerea de Dumnezeu sau frica de Domnul. E bine, expresia teama de Dumnezeu sau frica de Domnul este ca un diamant cu mai multe fețe. Fiecare față este un aspect diferit a ceea ce înseamnă temerea de Dumnezeu. Așa că trebuie să ne uităm la întreaga mărturie biblică despre această expresie sau la aceste expresii, pentru că sunt mai multe. Prin definiție, expresia teama sau frica de Dumnezeu implică respect, venerație, evlavie și închinare înaintea lui Dumnezeu, față de Dumnezeu. Iar motivul pentru care trebuie să avem acest respect, această venerație, evlavie și spirit de închinare pentru Dumnezeu este pentru că Dumnezeu este Creatorul nostru, iar noi suntem creaturile sale. Psalmul 33, versetul 6 Psalmul 33, citim versetul 6 prima dată și apoi sărim la versetul 9. Vă rog să mă urmăriți. Cerurile au fost făcute prin cuvântul Domnului. Da? Deci lucrarea de creațiune au fost făcute prin cuvântul Domnului. Versetul 9 spune așa: căci El zice și se face, poruncește și ce poruncește ia ființă. Deci,
De ce ar trebui să ne temem de Domnul și să-L venerăm? Pur și simplu pentru că Dumnezeu este Creatorul nostru și noi suntem creaturile sale. Ieremia 10, citim versetul 6 și sărim la versetul 10, completează această idee și spune: niciunul nu este ca tine, Doamne! Mare ești tu și mare este numele tău prin puterea ta. Observați ce spune Ieremia. Niciunul, Doamne, nu este ca tine. Mare ești tu și mare este numele tău prin puterea ta. Iar versetul 10 spune așa: Dar Domnul este Dumnezeu cu adevărat. Este un Dumnezeu și un împărat veșnic. Observați cum îl prezintă Ieremia aici pe Dumnezeu? Deci evlavia și venerația, închinarea, lauda față de Dumnezeu, temerea sau frica de Dumnezeu are de a face cu cine este El. El este mare Dumnezeu, El este creatorul cerurilor și al pământului. Adevăratul respect față de Dumnezeu este inspirat de un sentiment al măreției Lui infinite și de o conștientizare a prezenței Lui. Motivul pentru care noi ne temem de Dumnezeu este pentru că noi discernem măreția Lui infinită și de asemenea ne dăm seama că El este prezent. Teama de Dumnezeu este un fenomen interesant, deoarece are de a face cu un Dumnezeu de departe și în același timp cu un Dumnezeu de aproape. Cu alte cuvinte, Dumnezeu este transcendent, dar Dumnezeu este de asemenea și omniprezent. Dumnezeu este peste și mai presus de creația sa, dar Dumnezeu vine și în contact cu creația sa în același timp. Cu alte cuvinte, n-ar trebui să-L concepem pe Dumnezeu ca fiind bunul și vechiul nostru amic. Nu trebuie să ne gândim astfel. Da? Noi nu putem concepe pe Dumnezeu ca pe omul de la etajul superior. Da? Nu putem să ne purtăm așa cu Dumnezeu. Dumnezeu este un Dumnezeu care este măreț, atotputernic și El trebuie respectat. El este acolo sus și este peste și deasupra noastră. El este în afara noastră și este deci transcendent. Dar Biblia ne spune că Dumnezeu intră în legătură strânsă cu cei care sunt smeriți cu inima. Cu alte cuvinte, Dumnezeu este acolo sus, El trebuie respectat, să aibă parte de venerație, El trebuie să fie onorat, dar în același timp Dumnezeu coboară și intră în contact cu cei care sunt umili. De aceea ne putem teme de Dumnezeu și în același timp să avem bucurie. Haideți să citim lucrul acesta în Isaia, capitolul 57 cu 15, în care Dumnezeu totuși locuiește în cerurile înalte, dar în același timp vine și în contact cu cei care sunt smeriți și umili. Isaia 57 cu 15, vă rog frumos să fiți atenți, spune așa. Aici găsim această idee aparent departe și totuși aproape. Spune așa. Haideți să citim Isaia 57. Isaia 57 cu 15. 57 cu 15. Da. Spune așa. Căci așa vorbește cel prea înalt, a cărui locuință este veșnică și al cărui nume este sfânt. Eu locuiesc în locuri înalte și în sfințenie. Observați, dar sunt cu omul zdrobit și zmerit, ca să înviorez duhurile zmerite și să îmbărbătez inimile zdrobite. Observați? Dumnezeu este în locurile înalte și în sfințenie, dar în același timp vine în ajutorul celui zmerit și care are duhul zdrobit. De aceea El trebuie respectat, pentru că El este dincolo de noi.
El este Marele Creator, dar El este Creatorul care este Tatăl nostru și vine în contact cu noi. Așa că atunci când ne temem de Dumnezeu, îl respectăm ca Dumnezeul atotputernic, dar în același timp noi îl iubim ca pe Tatăl nostru intim, pe Tatăl nostru ceresc. Acum să vorbim puțin despre această apropiere intimă pe care Dumnezeu o are pentru noi. Observați ce spune în cartea Deuteronom, capitolul 13 cu versetul 4. Vreau să vedeți că în acest verset numărul de sinonime care sunt folosite pentru a descrie relația noastră cu Dumnezeu sunt acestea. Și vreau să vedeți toate expresiile. Prima dată Deuteronom 13 cu versetul 4. Mai bine să iau scriptura sau să iau tableta. Stai să iau tableta. Da. Deuteronom 13 cu 4. Deuteronom 13 cu 4 imediat. Uite, vezi? Deuteronom 13 cu 4. Deuteronom 13 cu 4 spune așa. 13 cu versetul 4 spune așa. Un moment. Da, este ok acum. Spune așa în Deuteronom 13 cu 4. Voi să mergeți după Domnul Dumnezeul vostru și de El să vă temeți. Poruncile Lui să le păziți, de glasul Lui să ascultați, Lui să-i slujiți și de El să vă alipiți. Să te temi de Dumnezeu înseamnă să umbli cu El, să păzești poruncile Lui, să asculți de glasul Lui, să-i slujești și în același timp să te ții strâns legat de El. Expresia de El să vă ține strânși, în versiunea King James, mai este tradusă de El să vă alipiți. Adică să vă alipiți de Dumnezeu, să deveniți una. Așa cum s-a rugat și Domnul Iisus Hristos. Mă rog, Tată, ca toți să fie una, cum Tu ești în mine și cum eu sunt în tine, ca toți să fie făcuți de săvârșit. Același cuvânt este folosit și în Geneza. Acolo unde este vorba de omul care va lăsa pe tatăl său și pe mama sa și se va alipi de nevastă sa. Aici are loc o unitate, o alăturare, dacă doriți așa. Cu alte cuvinte, devin una, conform Scripturii. Același cuvânt mai este folosit și în Psalmul 102 cu versetul 5, unde este vorba despre oasele care se lipesc de piele. Ia haideți să vedem. Psalmul 102 cu versetul 5. Psalmul 102 cu versetul 5. Spune așa. Așa de mari îmi sunt gemetele că mi se lipesc oasele de carne. Observați? E folosit și în Psalmul 137 cu 6. Ia haideți să vedem. Psalmul 137 cu 6. Spune așa. Să mi se lipească limba de cerul gurii dacă nu-mi voi aduce aminte de tine. Dacă nu voi face din Ierusalim culmea bucuriei mele. Deci spune să mi se lipească limba de cerul gurii. Așa cum este lipită limba de cerul gurii, așa ar trebui să fim și noi în această unitate și alipire față de Dumnezeu.
Iar Dumnezeu spune că asta înseamnă frica de Domnul, să te alipești de Domnul Dumnezeul tău. Temerea de Dumnezeu implică de asemenea respectul față de numele sfânt al lui Dumnezeu. Ați observat, dragii mei frați? Încă o dată mă repet. Temerea de Dumnezeu implică de asemenea respectul față de numele sfânt al lui Dumnezeu. Observați Deuteronom capitolul 28, 58 la 59. Ia haideți să vedem. Deuteronom capitolul 28. Deuteronom 28, versetele 58 la 59. 58 la 59 spune așa: Dacă nu vei păzi și nu vei împlini toate cuvintele legii acesteia scrise în cartea aceasta, dacă nu te vei teme de acest nume slăvit și înfricoșat, adică de Domnul Dumnezeul tău, Domnul te va lovi în chip minunat pe tine și sămânța ta cu răni mari și îndelugate, cu boli grele și necurate. Observați ce spune aici? Va trebui să ne temem de acest nume sfânt al lui Dumnezeu. Dumnezeu îi avertiza la momentul acela pe izraeliți și ne avertizează și pe noi astăzi de a avea o venerație pentru numele lui Dumnezeu, de a respecta numele lui cel sfânt, care este de fapt o reflecție a caracterului lui Dumnezeu. Când disprețuim numele lui Dumnezeu, disprețuim de fapt ce? Caracterul lui Dumnezeu. Observați că Dumnezeu ne așteaptă ca noi să ne temem de Dumnezeu și de numele Său glorios și minunat. Iar numele Lui minunat este Domnul Dumnezeul tău. De asemenea, Psalmul 111 cu versetul 9, aici ne vorbește despre respectarea numelui sfânt al lui Dumnezeu. Cu alte cuvinte, nu ar trebui să repetăm când nu este necesar numele lui Dumnezeu. Să luăm peste tot. Pentru că Scriptura spune, oricine rostește numele Domnului să se depărteze de fără de lege. Da? Deci nu putem să rostim așa în vânt numele Lui cel Sfânt. Numele Lui cel Sfânt. Numele Lui Dumnezeu este glorios și nu trebuie luat în râs pe buzele noastre. Haideți să vedem ce spune Psalmul 111 cu versetul 9, spune așa: A trimis poporului său izbăvirea, a așezat legământul său în veci. Numele lui este sfânt și înfricoșat. Observați? Numele lui Dumnezeu este sfânt și înfricoșat în același timp. Când rostim numele lui, ar trebui să avem o teamă, ar trebui să avem o venerație. De aceea, când Moise s-a dus înaintea bătrânilor lui Israel ca să-i scoată din Egipt și bătrânii l-au întrebat, cine este cel ce te-a trimis aici să ne scoți din Egipt? Moise a rostit numele lui Dumnezeu. Cel ce se numește așa și așa m-a trimis la voi. Și ei care știau numele lui au crezut cuvintele lui Moise și în oarecare măsură au acceptat planul lui Dumnezeu de a-i scoate din Egipt prin mâna lui Moise și lui Aron. Și desigur știm cu toții că porunca a treia din Exodul, capitolul 27, spune să nu iei în deșert numele Domnului Dumnezeului tău. Cu alte cuvinte, nu folosi numele lui Dumnezeu atunci când nu este necesar. Căci Domnul, continuă, nu va lăsa nepedepsit pe cel ce va lua în deșert numele Lui. Și noi atunci când ne rugăm și spunem rugăciunea Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, ar trebui să sfințim numele lui Dumnezeu înaintea oamenilor. Și cât de mulți oameni care nu îl cunosc pe Dumnezeu batjocoresc acest nume minunat de Dumnezeu. Chiar și printre creștini, la fel cum se
cum spune și Apostolul Petru, că din pricina unora care zic că sunt creștini, este batjocorit numele lui Dumnezeu printre neamuri. Evreii nici măcar nu pronunța acest nume sfânt al lui Dumnezeu, pentru că era atât de glorios și de minunat. În continuare, vreau să vă amintesc că temerea de Dumnezeu va afecta nu numai modul în care noi folosim numele Lui, ci și modul în care noi ne închinăm și stilul nostru de închinare. Observați ce ne amintește în 1 Cronici, capitolul 16, versetul 29 la 30. Observați că avem câteva cuvinte cheie care sunt găsite în mesajul primului înger. De fapt, toate poruncile cheie din mesajul primului înger sunt din Cronici, capitolul 16, 29 la 30. Vă rog să fiți atenți ce urmează să citesc. Spune așa: dați Domnului slavă pentru numele Lui. Găsim această expresie în mesajul primului înger? Temeți-vă de Dumnezeu și dați-i slavă. Se spune: dați Domnului slavă pentru numele Lui. Aduceți daruri și veniți înaintea Lui. Închinați-vă înaintea Domnului cu podoabe sfinte. Este cuvântul închinare în mesajul primului înger? Închinați-vă celui ce a făcut cerul, pământul, marea și izvoarele apelor. Și apoi observați ideea temerii de Dumnezeu. Tremurați înaintea Lui, toți locuitorii pământului, căci lumea este întărită și nu se clatină. Tremurați sau temeți-vă. Temeți-vă de Dumnezeu și dați-i slavă. Binecuvântat să fie numele Lui. În mod normal, temerea de Dumnezeu trebuie să aducă cu ea un spirit de umilință. Să umblăm în smerenie cu Dumnezeul nostru, la fel cum spune prorocul Mica. Capitolul 6, cu versetul 8, spune așa: ți s-a arătat, omule, ce este bine. Și ce alta cere Domnul de la tine decât să faci dreptate, să iubești mila și să umbli smerit cu Dumnezeul tău. De asemenea, Biblia spune că temerea de Dumnezeu aduce cu ea un spirit de încredere în Dumnezeu. Înseamnă să ai încredere în El, să te încrezi în El. Psalmul 115 cu versetul 1 spune așa. Psalmul 115 cu versetul 11 spune așa: cei ce vă temeți de Domnul, încredeți-vă în Domnul. El este ajutorul și scutul lor. Deci cei ce vă temeți de Domnul, încredeți-vă în Domnul. Puneți-vă toată încrederea și tăria în Dumnezeu. Dar desigur întrebarea este: ce înseamnă să ai încredere în Domnul? De departe, fraților, cea mai predominantă expresie frică de Domnul sau temerea de Dumnezeu din Scriptură are de a face cu un răspuns de ascultare cu dragă inimă de Dumnezeu. Deci temerea de Dumnezeu ne îndeamnă pe noi să ascultăm cu dragă inimă de Dumnezeu. Eu zic că ascultarea este cea mai înaltă formă de închinare. Vă aduceți aminte când Dumnezeu a poruncit prin Samuel, împăratul lui Saul, să meargă într-o cetate și să omoară acolo tot cu desăvârșire? Și când s-a întors Saul de acolo, a spus: am făcut după porunca Domnului, după cuvântul Domnului. Iar Samuel, profetul, a mustrat și a spus: ce este cu behăitul acesta de oi și mugetul acesta de vite? Zice: n-ai ascultat de glasul Domnului. Și neascultarea este la fel de vinovată ca ghicirea, vrăjitoria, închinarea la idol, la terafim și așa mai departe, etc. Și ascultarea este cea mai înaltă formă de închinare. Este de asemenea cea mai înaltă formă de temere de Dumnezeu. Veți spune: cum așa, fratele meu? Vom observa acum câteva versete din Scriptură care arată că temerea de Dumnezeu
duce la o schimbare a stilului nostru de viață. Noi nu putem să spunem că îl iubim pe Dumnezeu sau că ascultăm de El și pe de altă parte să trăim viața pe care noi ne-o dorim. Noi trebuie să ne aplecăm cu respect și cu teamă înaintea lui Dumnezeu. Viața noastră să corespundă chemării lui Dumnezeu. Haideți să mergem mai departe, dragii mei frați, și vă mulțumesc celor care v-ați luat timp să rămâneți aici lângă mine și să ascultați mesajul lui Dumnezeu către voi. Este de foarte mare actualitate. Dumnezeu pune în atenția fiecăruia dintre voi acest mesaj, temerea de Dumnezeu, și voi ca oameni credincioși și iubitori de Dumnezeu trebuie să luați aminte la ceea ce Dumnezeu vă descoperă. E bine, dragii mei frați, așa cum am observat, temerea aceasta de Dumnezeu ne arată că trebuie să trecem la o schimbare a stilului nostru de viață. Ea conduce la o ascultare iubitoare de poruncile lui Dumnezeu. Ne conduce să facem ceea ce Dumnezeu spune că ar trebui să facem. Nu ceea ce vrem noi, ceea ce Dumnezeu. Domnul Iisus Hristos în Ioan capitolul 8 spune așa: Tatăl nu m-a lăsat singur, pentru că totdeauna fac ce este plăcut. Deci, Domnul Iisus Hristos își găsea plăcerea în a face voia Tatălui, ceea ce este plăcut. Și la fel și noi. Această temere de Dumnezeu ne duce la ascultare de poruncile lui Dumnezeu și ne conduce la ceea ce Dumnezeu ne îndeamnă să facem. De exemplu, vă amintiți că atunci când Avram a ajuns în orașul Ghehar și că acolo era rege Abimelec, și Avram s-a temut că Abimelec, acest împărat, avea de gând să-l omoare, să o ia pe Sara, pe soția lui Avram, de nevastă, deoarece Sara era frumoasă. Și observați ce a spus Avram pentru a-și justifica minciuna. Observați ce a spus. El nu a spus tot adevărul. El a spus un adevăr parțial, cu intenția de a induce în eroare. Observați ce spune în Geneza 20:11. Avram a răspuns: îmi ziceam că, fără îndoială, nu-i nicio frică de Dumnezeu în țara aceasta și că am să mă omoare din pricina nevestei mele. Observați? După ce Abimelec a avut de gând să o ia pe Sara la el de nevastă, a înțeles că Sara este nevasta lui Avram. Și a venit la Avram și i-a cerut socoteală. De ce ai spus că este sora ta? Și acum el, ca să se apere, spune așa: îmi ziceam că fără îndoială nu-i nicio frică de Dumnezeu în țara aceasta și că am de gând să mă omoare din pricina nevestei mele. Ce se întâmplă atunci când nu există frica de Dumnezeu? Sau teama de Dumnezeu într-un anumit loc? Oamenii ucid, oamenii omoară, pentru că nu au teama de Dumnezeu. Cu alte cuvinte, atunci când nu există nicio teamă de Dumnezeu, nu există nici ascultare și există ce? Violență. Despre timpurile lui Noe și timpurile lui Lot spune că oamenii au devenit violenți. Oamenii și-au stricat calea pe pământ. Oamenii au devenit răi. Fiecare căuta să-i facă rău celui de lângă el. Spune că în fiecare zi gândurile lor erau îndreptate numai spre rău. Se trezeau de dimineața din pat, stăteau așa pe gânduri și se gândeau: ce rău să fac astăzi? Ce rău să mai fac? Ce alt rău ca să mai improvizez? Și oamenii aceștia, dragii mei frați, trăiau aproape 1000 de ani. Și 1000 de ani să trăiești cu chinul ăsta sufletesc. Ce rău să fac? Ce greșeli să mă fac? Ce violuri să fac? De aceea Dumnezeu a îngăduit să vină potopul peste aceea generație și să-i șteargă de pe fața pământului. Practic Dumnezeu le-a făcut un bine. Și de atunci a redus și vârsta și timpul vieților de la aproape 1000 de ani la 120 de ani.
Observați alt aspect în Exodul capitolul 1 cu versetul 17. Vă amintiți că Faraon a spus că ar trebui să fie omorâți toți copiii de parte bărbătească, de sex masculin, de sub 2 ani. Vă amintiți, nu? Când Faraon a dat decret să fie omorâți toți copiii. Da? Adevărul este că moașele evreice nu au ucis copiii. De ce? Haideți să vedem. Exodul, capitolul 1, cu versetul 17 spune așa. Dar moașele s-au temut de Dumnezeu și n-au făcut cele poruncise împăratul Egiptului și au lăsat pe copiii de parte bărbătească să trăiască. Observați? Moașele evreice s-au temut de Dumnezeu pentru că li se poruncise ca în momentul în care copilul iese din pântecele mamei, moașele să-i omoare, să-i strângă de gât, da? Și ele s-au temut de Dumnezeu. Cu alte cuvinte, acolo unde temerea de Dumnezeu este prezentă, viața ta și viața mea este în siguranță. Oamenii ne respectă, oamenii ne apreciază. De ce? Pentru că se tem de Dumnezeu. Acolo unde teama de Dumnezeu nu este prezentă, oamenii încalcă porunca lui Dumnezeu care spune să nu ucizi. Încă o dată doresc ca să accentuez această expresie, ce înseamnă să nu te temi de Dumnezeu. Acum, ce înseamnă să nu te temi de Dumnezeu? Înseamnă să fii nelegiuit. Ce înseamnă să te temi de Dumnezeu? Înseamnă să fii neprihănit, să fii un om drept. Și zilele celor neprihăniți sunt prelungite, să știți, dar zilele celor răi nu sunt. Versetul 13 spune așa: dar cel rău nu este fericit și nu-și va lungi zilele. La Eclesiastul, versetul 13 spune așa: dar cel rău nu este fericit și nu-și va lungi zilele. Veți spune, eu cunosc mulți oameni care sunt nelegiuiți, dar care au trăit mult. Poate că cineva vă este cunoscut, oameni care au trăit toată viața în nelegiuire și care au fost răi și care au trăit mult. Da, dar nu au trăit veșnic. Ei nu au trăit veșnic. Important este ca noi să trăim veșnic, nu să trăim mult pe acest pământ. Când Biblia spune despre cei neprihăniți că vor trăi mult, nu este vorba doar despre această perioadă scurtă din istoria omenirii, ci este vorba despre viața veșnică, dragii mei frați. Acum haideți să observăm ceea ce ne spune Pavel la Roman, capitolul 3, versetele de la 10 la 18. O să citesc acest mare paragraf pentru voi și vă rog să fiți atenți. Spune așa: aici apostolul descrie păcătoșenia rasei umane și aș dori să observați cum se termină acest pasaj. Roman 3:10 este o descriere destul de tristă a păcătoșeniei rasei umane. Haideți să citim începând de la versetul 10. Roman, capitolul 3. Vă rog să fiți atenți și să mă urmăriți, să nu pierdeți firul. Roman, capitolul 3. Începem de la versetul 10 la versetul 18. Cu versetul 18 ne facem concluzia. Spune așa: după cum este scris, nu este niciun om neprihănit, nici unul măcar. Nu este niciunul care să aibă pricepere, nu este niciunul care să caută cu tot din adinsul pe Dumnezeu. Toți s-au abătut și au ajuns niște netrebnici. Nu este niciunul care să facă binele, niciunul măcar. Gâdlejul lor este un mormânt deschis. Se slujesc de limbile lor ca să înșele. Sub buze au venit de aspidă.
Gura le este plină de blestem și de amărăciune. Au picioarele grabnice să verse sânge. Prăpădul și pustiirea sunt pe drumul lor. Nu cunosc calea păcii. Și observați, vă rog frumos, versetul 18. Nu cunosc calea păcii. Și versetul 18 spune așa: frica de Dumnezeu nu este înaintea ochilor lor. Ați observat cum se încheie pasajul? Frica de Dumnezeu nu este înaintea ochilor lor. Este descrisă toată această răutate de la versetul 10 la 17 și apoi se spune frica de Dumnezeu nu este înaintea ochilor lor. De ce avem toată această listă a răutății? Pentru că oamenii nu au teama de Dumnezeu în ochii lor. Credeți că mesajul primului înger vorbește despre importanța de a fi ascultător față de Dumnezeu și de a urma ce spune El în legea Lui cea sfântă? Bineînțeles! Principiul esențial din spatele celor 10 porunci este iubirea. Nu-i așa, dragii mei frați? Căci toată legea se cuprinde într-o singură poruncă: să iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți. Și dacă iubim pe aproapele nostru, bineînțeles că îl iubim și pe Dumnezeu. Haideți să citim din Levitic, capitolul 19, versetul 4, Levitic, capitolul 19, versetul 14 și apoi vom sări la versetul 32. Levitic, capitolul 19, cu versetul 14, 19 cu versetul 14, spune așa: să nu vorbești de rău pe un surd și să nu pui înaintea unui orb nimic care să-l poate face să cadă. Observați? Ci să te temi de Dumnezeul tău. Eu sunt Domnul. Observați? Să nu recurgi la aceste gesturi, să faci rău. Să nu vorbești de rău pe un surd care n-aude și să nu pui înaintea unui orb ceva care să se împiedice și să cadă și astfel să se rănească. Ci să te temi de Dumnezeul tău. Eu sunt Domnul. Atunci când te temi de Dumnezeu, nu recurgi la astfel de gesturi. Pentru că spui, este un Dumnezeu sus în ceruri care mă vede și mă tem de Dumnezeu. Haideți să sărim și la versetul 32. Versetul 32 spune așa: să te scoli înaintea perilor albi și să cinstești pe bătrân, să te temi de Dumnezeul tău, eu sunt Domnul. Observați? Ne îndeamnă să-i respectăm pe cei bătrâni, pe cei care au părul alb. Și dacă noi îi vom respecta și îi vom trata cu bunătate și cu credincioșie și cu respect, atunci noi îl recunoaștem pe Dumnezeu ca fiind Dumnezeul nostru și avem frica de Domnul înaintea ochilor noștri. Înțelegeți cum teama de Dumnezeu este afectată? Temerea de Dumnezeu în viața noastră afectează modul în care noi îi tratăm pe alți oameni, dragii mei frați. Cu alte cuvinte, având teamă de Dumnezeu în viața noastră, ea ne va conduce la păzirea legii lui Dumnezeu și la iubirea față de semeni. Mai sunt câteva versete. Aoleu, mă pune ca să corectez aici puzzle-ul, dragii mei frați. Am completat puzzle-ul, probabil din lipsa de tap-tap-uri. Dați în continuare, vă rog frumos, tap-tap-uri ca să nu-mi închide live-ul. Și acum să citim alte câteva versete care arată cât de important este să ne temem de Dumnezeu, să-L ascultăm și să facem voia Lui. Dați, vă rog frumos, în continuare tap-tap-uri și Domnul să vă binecuvinteze pe toți cei care luați parte la acest mesaj. Vă mulțumesc! În continuare, haideți să citim la Deuteronom, capitolul 5,
cu 29. Observați cum Dumnezeu își deschide inima înaintea lui Israel și spune așa. Deuteronom 5 cu 29 spune așa. O, de a rămâne cu aceeași inimă ca să se teamă de mine și să păzească toate poruncile mele, ca să fie fericiți pe vecie, ei și copiii lor. Observați ce înseamnă, dragii mei frați, această teamă de Dumnezeu. O, de a rămâne cu aceeași inimă ca să se teamă de mine. Și ce înseamnă a te teme de Dumnezeu? Și să păzească toate poruncile mele și consecința, binecuvântarea în urma păzirii poruncilor lui Dumnezeu, ca să fie fericiți pe vecie, ei și copiii lor. Ce înseamnă a te teme de Dumnezeu? Înseamnă să păzești toate poruncile Lui, potrivit acestui pasaj din Deuteronom, capitolul 5, cu versetul 29. Temerea de Dumnezeu este păzirea poruncilor lui Dumnezeu, îndepărtarea de rău, facerea binelui și iubirea aproapelui. Cu alte cuvinte, este legată foarte strâns de legea sfântă a lui Dumnezeu. Atunci când avem temerea de Dumnezeu, apreciem și respectăm și legea lui Dumnezeu. Mergem mai departe în Deuteronom, capitolul 8, cu versetul 6. Este același context. Deuteronom, capitolul 8, cu versetul 6 spune așa. Să păzești poruncile Domnului Dumnezeului tău, ca să umbli în căile Lui și să te temi de El. Observați că merg foarte strâns, mână în mână. Temerea de Dumnezeu cu păzirea poruncilor lui Dumnezeu. Merg strânse, unite, una cu cealaltă. Repet, să păzești poruncile Domnului Dumnezeului tău, ca să umbli în căile Lui și să te temi de El. Observați că, încă o dată, ideea că poruncile sunt legate cu teama sau frica de Dumnezeu. Deuteronom, capitolul 10, versetele 12 și 13. Deuteronom, capitolul 10, versetele 12 la 13 spune așa. Și acum, Israele, ce alta cere de la tine Domnul Dumnezeul tău, decât să te temi de Dumnezeul tău, de Domnul Dumnezeul tău? Observați? Acum sinonimele. Să te temi de Domnul Dumnezeul tău, să umbli în toate căile Lui, să-L iubești și să slujești Domnului Dumnezeului tău din toată inima ta și din tot sufletul tău. Și versetul 13, concluzia, spune așa. Să păzești poruncile Domnului și legile Lui pe care ți le dau astăzi ca să fii fericit. Mai clar de atât nu se poate, dragii mei frați. Este foarte important că Dumnezeu aseamănă teama de Dumnezeu cu păzirea poruncilor lui Dumnezeu, cu păzirea legii lui Dumnezeu. Acum se pune o întrebare. Are temerea de Dumnezeu ceva de a face în viața noastră de zi cu zi? Desigur, dragii mei frați, deoarece temerea de Dumnezeu este explicată aici ca umblând cu El, iubindu-L, slujindu-L și păzind poruncile Lui. Despre Enoch se spune, Enoch a umblat cu Dumnezeu și Dumnezeu l-a luat la el și nu s-a mai găsit, nu s-a mai văzut. Da, această temere de Dumnezeu este explicită ca umblând cu Dumnezeu, iubindu-L, slujindu-L și păzind poruncile Lui. Continuăm mai departe. Psalmul 103, versetele 17 cu 18. Psalmul 103, versetele 17 cu 18 spune așa. Dar bunătatea Domnului ține în veci pentru cei ce se tem de El. Observați? Bunătatea Domnului ține în veci. Pentru cine? Pentru cei ce se tem de El și îndurarea Lui pentru copiii copiilor lor. Versetul 18. Pentru cei ce păzesc legământul Lui și își aduc aminte de poruncile Lui ca să le împlinească. Dați în continuare tap-tap. Vă mulțumesc. Permiteți-mi să vă întreb. Aceia care se tem de Dumnezeu păzesc poruncile lui Dumnezeu?
Bineînțeles că da. Asta am observat până acum. În 1 Samuel, capitolul 12, versetele 14, 15 și sărim la 24 și 25, aici Dumnezeu vorbește împăraților lui Israel, de fapt împăratului la vremea aceea, și îi avertizează. Haideți să vedem. 1 Samuel, capitolul 12, da, versetul 14 și 15 prima dată și apoi 24-25. Observați ce se spune aici. Dacă vă veți teme de Domnul, dacă îi veți sluji, dacă veți asculta glasul lui și dacă vă veți împotrivi și dacă nu vă veți împotrivi cuvântului Domnului și vă veți alipi de Domnul vostru, atât voi cât și împăratul care domnește peste voi. Dar dacă nu veți asculta de glasul Domnului și nu vă veți împotrivi cuvântului Domnului, mâna Domnului va fi împotriva voastră, cum a fost împotriva părinților voștri. Deci observați ce spune aici? Dacă vă veți teme de Domnul, slujindu-L, ascultându-L, păzind poruncile Lui, zice, va fi bine de voi. Dar dacă nu, va fi jale. Versetul 24 și 25 spune așa. Temeți-vă numai de Domnul și slujiți cu credincioșie din toată inima voastră, căci vedeți ce putere desfășoară El printre voi. Dar dacă veți face răul, veți pieri, voi și împăratul vostru. Pace, doamna Diana. Observați, dragii mei frați, ce se întâmplă. Dacă nu vom păzi, dacă nu vom asculta, dacă nu ne vom teme de Dumnezeu, spune că vom pieri. Și noi, și împăratul, și copiii noștri. Vreau să mergem mai departe în Deuteronom, capitolul 6, versetele 24 cu 25. Sper că nu v-am obosit. Vă rog frumos să fiți atenți în continuare, pentru că mai este foarte puțin. Da, mai este foarte puțin și sper să terminăm cât mai curând. Deuteronom 6, 24, 25 spune așa. Domnul ne-a poruncit atunci să împlinim toate aceste legi și să ne temem de Domnul Dumnezeul nostru, ca să fim totdeauna fericiți și să ne ținem în viață cum face astăzi. Deci, dacă ne temem de Dumnezeu și vom păzi legile Lui și poruncile Lui, vom fi fericiți pentru cât timp? Pentru totdeauna și să ne țină în viață, cum și suntem astăzi. Versetul 25 spune așa. Vom avea parte de îndurarea Lui dacă vom împlini cu scumpătate toate aceste porunci înaintea Domnului Dumnezeului nostru, cum ne-a poruncit El. Vedeți, există un verset special în Biblie care este foarte asemănător cu ceea ce găsim în mesajul primului înger. Mesajul primului înger spune așa. Temeți-vă de Dumnezeu, dați slavă lui Dumnezeu, că a sosit ceasul judecății Lui. Așa spune, da? Observați ce spune Eclesiastul, Solomon, în capitolul 12, versetele 13 și 14. Eclesiastul, capitolul 12, versetele 13 și 14. Este o asemănare din acest pasaj care încheie cartea Eclesiastului. Este o concluzie. Și observați cum își încheie cartea Eclesiastul. 12, 13 și 14. Spune așa. Să ascultăm dar încheierea tuturor învățăturilor. Teme-te de Dumnezeu și păzește poruncile Lui. Avem în Apocalipsa un mesaj asemănător? Temeți-vă de Dumnezeu și dați slavă? Avem. Și aici spune, teme-te de Dumnezeu și păzește poruncile Lui. Aceasta este datoria oricărui om. Și acum observați ideea judecății. Versetul 14 de la Eclesiastul 12 spune așa. Căci Dumnezeu va aduce orice faptă la judecată. Vedeți relația dintre acest pasaj și mesajul primului înger?
căci Dumnezeu va aduce orice faptă la judecată și judecata aceasta se va face cu privire la tot ce este ascuns, fie bine, fie rău. Vă aduceți aminte când Dumnezeu i-a cerut lui Avram ca să-l aducă ca jertfă pe Isaac? Ce a spus Dumnezeu despre Avram? Geneza 22:12 spune așa. Aici avem jertfirea lui Avram și spune așa. Îngerul a zis, când Avram a ridicat cuțitul ca să-l înjunghie pe Isaac și să îl oferă ca jertfă, spune așa îngerul. Să nu pui mâna pe băiat și să nu-i faci nimic, căci știu acum că te tem de Dumnezeu. Știu acum că te tem de Dumnezeu, întrucât n-ai cruțat pe fiul tău, pe singurul tău fiu, pentru mine. Când Dumnezeu i-a spus, Avrame, ia pe fiul tău, pe singurul tău fiu pe care îl iubești și ia-l ca jertfă pe muntele pe care ți-l voi arăta. Avram n-a ezitat, s-a gândit Avram. Dar totuși Avram s-a dus și a adus la îndeplinire această faptă. S-a dus, l-a luat pe copil, un tânăr, a adus lemnele, a adus focul și a spus lui Isaac, trebuie să te aduc ca jertfă înaintea lui Dumnezeu. Și când Avram a ridicat cuțitul ca să înjunghie pe copil, pe Isaac, îngerul lui Dumnezeu a spus, Avrame, să nu pui mâna pe băiat și să nu-i faci nimic, căci știu acum că te tem de Dumnezeu întrucât n-ai cruțat pe fiul tău, pe singurul tău fiu pentru mine. Temerea de Dumnezeu duce la ascultarea cuvântului lui Dumnezeu. Și Avram a împlinit cuvântul lui Dumnezeu întocmai. Aceasta ne îndeamnă temerea de Dumnezeu. A ne teme de Dumnezeu înseamnă a păzi poruncile Lui și de a asculta de glasul Lui și de voia Lui. Oare teama sau frica de Dumnezeu l-a condus pe Avram ca să asculte de Dumnezeu chiar în punctul de a fi dispus să-și sacrifice fiul? Da, tocmai aceasta a fost. Teama de Dumnezeu, frica de Dumnezeu l-a condus pe Avram până într-acolo încât să-și jertfească fiul pentru Dumnezeu. Frica de Dumnezeu, mă repet, are de a face cu ascultarea de poruncile lui Dumnezeu. Mai ales asta vreau să deducem din ceea ce am vorbit până acum. Observați ce ne spune la Iov. Iov, capitolul 1, versetele 8 și 9. Iov, capitolul 1, versetele 8 și 9. A fost Iov un om destul de neprihănit? Dumnezeu a spus așa. Să auzim ceea ce a avut Dumnezeu de spus despre Iov. Iov, capitolul 1, versetele 8 și 9. Domnul a zis Satanei, ai văzut pe robul meu Iov? Nu este nimeni ca el pe pământ. Este un om fără prihană și curat la suflet. Observați acum. Care se teme de Dumnezeu și se abate de la rău. Vă întreb, dacă te temi de Dumnezeu, ai de gând să eviți răul? Absolut, eviți răul dacă te temi de Dumnezeu. Se teme de Dumnezeu și se abate de la rău, se abate din a face răul. Ce arată ce e rău și ce este bine? Ce măsură avem noi pentru a face această deosebire în a deosebi ceea ce este rău și de ceea ce este bine? Acest element sau această unitate de măsură este legea sfântă a lui Dumnezeu. Legea sfântă a lui Dumnezeu ne arată ceea ce este corect, ceea ce este drept și ceea ce este greșit, ceea ce este rău. Și astfel Dumnezeu spune, este un om care se teme de Dumnezeu și se abate de la rău. Și Satana a răspuns Domnului, oare degeaba se teme Iov de Dumnezeu? Cu alte cuvinte, te ascultă gratis? Dumnezeu a spus da. Și diavolul spune, ei bine, lasă-mă să-l încerc.
Iar Dumnezeu spune, du-te, fă-o, încearcă-l, pune-l la încercare. Și știm cu toții că Iov a rămas credincios lui Dumnezeu. Iov 28:28 spune așa: apoi a zis omului, iată, frica de Domnul, aceasta este înțelepciunea, depărtarea de rău este priceperea. Frica de Domnul este urârea răului. Trufia și mândria, purtarea rea și gura mincinoasă, iată ce urăsc eu. Aceasta stă scris la Proverbe 8:13. Este explicit ceea ce eu am amintit. Deci ce este frica de Domnul? Este să urâm răul. Iar răul este ce? Călcarea legii sfinte a lui Dumnezeu. Proverbe 16:6 spune aceeași idee. Proverbe 16:6. Prin dragoste și credincioșie omul ispășește nelegiuirea și prin frica de Domnul se abate de la rău. Observați? Prin frica de Domnul se abate de la rău. Dacă nu avem frică de Dumnezeu, nu ne este frică nici de oameni și nici de consecințe. Frica de Domnul ne abate de la rău, dragii mei frați. Teama, frica de Domnul, ce ne îndrumă să facem? Este să ne abatem de la rău, ne îndeamnă să ne ferim din a face răul. Proverbe 3:7 spune așa, observați. Proverbe 3:7. Nu te socoti singur înțelept. Teme-te de Dumnezeu și abate-te de la rău. Încă o dată, aceeași idee. Nu te socoti singur înțelept, că ești om înțelept. Teme-te de Dumnezeu și abate-te de la rău. Aceeași idee este și la Proverbe 14:2. Spune așa: cine umblă cu neprihănire se teme de Domnul, dar cine apucă pe căi strâmbe îl năsocotește. Deci cine umblă pe căi neprihănite se teme de Domnul. Da? Să observăm în timp ce ne apropiem acum de încheiere unele pasaje din Noul Testament care descriu ce înseamnă a te teme de Dumnezeu. Până acum am vorbit din Vechiul Testament. Acum facem un pas și intrăm în era Noului Testament și o să parcurgem câteva versete care ne arată ceea ce înseamnă temerea de Dumnezeu. În Evrei, capitolul 11, cu versetul 7, este vorba despre eroii credinței. Și vă amintiți că Dumnezeu i-a spus lui Noe să construiască o arcă, nu? Nu ploase niciodată, iar Dumnezeu îi spune lui Noe să construiască pe uscat acest Titanic uriaș, ca să îl numim așa în timpurile noastre. Oricine ar spune, e ridicol aceasta. Nu poate fi vocea lui Dumnezeu. Da? Să nu fi plouat niciodată și Dumnezeu să spună fă o arcă, ai putea să te gândești, ce e asta? Nu pot să cred. Este ceva de nepriceput. Dar ce a făcut Noe, dragii mei frați? A ascultat de Dumnezeu chiar dacă părea radical ceea ce Dumnezeu i-a poruncit. Evrei 11:7 spune așa: prin credință Noe, când a fost înștiințat de Dumnezeu despre lucruri care încă nu se vedeau și plin de teamă sfântă, observați, subliniem teamă sfântă, a făcut un chivot ca să-și scape casa, prin ea el a osândit lumea și a ajuns moștenitor al neprihănirii care se capătă prin credință. Chiar dacă totul în jurul lui părea să fie nepalpabil, da, pentru ochiul omului, el a ascultat porunca expresă a lui Dumnezeu și a făcut acest chivot, a făcut această mare corabie. Neprihănirea prin credință, care este Evanghelia, implică să ai teamă sfântă, care te conduce să acționezi și să faci ceea ce Dumnezeu spune că trebuie să faci. Dacă primim Evanghelia și dacă acceptăm Evanghelia și lăsăm să-și facă efectul în viața noastră, această Evanghelie care este practică, este activă, este lucrătoare,
Această credință ne îndeamnă ca să ascultăm de Dumnezeu. Observați Evrei, capitolul 12, versetele 28 la 29. Mai avem puțin și terminăm studiul nostru. Evrei, capitolul 12, versetele 28 la 29 spune așa. Fiindcă am primit doar o împărăție care nu se poate clătina, ce să facem? Să ne arătăm mulțumitori și să aducem astfel lui Dumnezeu o închinare plăcută, cu evlavie și cu frică. De care închinare trebuie să-i aducem lui Dumnezeu? Cu evlavie, să trăim viața spirituală în evlavie și cu frica de Dumnezeu. Și frica de Dumnezeu, am învățat noi, ne îndeamnă la fapte bune, ne îndeamnă la ascultarea poruncilor lui Dumnezeu și la o viață în neprihănire. Unor oameni le place să vorbească despre har. Da? Creștinii cu numele sau creștinii care încă nu și-au dat seama despre harul acesta care a fost revărsat prin Hristos asupra noastră, lor le place foarte mult să vorbească despre har. Avem harul, Dumnezeu ne mântuie, ne binecuvintează, harul este pus la dispoziția noastră și nu mai trebuie să facem absolut nimic. Dar se pune întrebarea, la ce ne conduce harul? Ce ne învață harul? Ne învață să slujim lui Dumnezeu într-un mod acceptabil, cu respect și cu teamă sfântă. Încă un verset înainte de a vorbi despre promisiunile pe care Dumnezeu le dă celor ce se tem de numele Lui. Corinteni 7:1. A doua Corinteni, capitolul 7 cu versetul 1. Pace. Spune așa. Deci, fiindcă avem astfel de făgăduințe, prea iubiților, să ne curățim de orice întinăciune a cărnii și a Duhului și să ne ducem sfințirea până la capăt. Cum? Cu frică de Dumnezeu. Să ne ducem mântuirea până la capăt, să ne ducem sfințirea până la capăt. Cum? Cu frică de Dumnezeu și să trăim o viață de ascultare. Ce cere de la noi? Ce se cere de la noi? Frica de Dumnezeu. Trebuie să ne desăvârșim sfințenia, dragii mei frați, conform Scripturii. Să ne ducem sfințirea până la capăt cu frică de Domnul. Înțelegeți acum un pic mai bine despre ceea ce înseamnă să te temi de Dumnezeu? Când citim Apocalips, capitolul 14, cu versetul 7, unde Scriptura spune temeți-vă de Dumnezeu, noi ar trebui să analizăm toată Scriptura cu privire la acest mesaj al fricii de Dumnezeu sau al temerii de Dumnezeu. În primul rând înseamnă să ascultăm de Dumnezeu din iubire pentru El. Pentru că El și-a revărsat harul asupra noastră. Știți că Biblia are niște făgăduințe frumoase pentru cei ce se tem de Dumnezeu? Observați, vă rog frumos, cu asta doresc să închei, Maleah, capitolul 3, cu versetul 16. Maleah, capitolul 3, cu versetul 16. Maleah se află în ultima carte a Vechiului Testament. Maleah 3, cu 16 spune așa. Atunci, cei ce se tem de Domnul a vorbit adesea unul cu altul, Domnul a luat aminte la lucrul acesta și a ascultat. Și o carte de aducere aminte a fost scrisă înaintea lui pentru cei ce se tem de Domnul și cinstesc numele Lui. Observați, dragii mei frați, pentru cei ce se tem de Domnul și cinstesc numele Lui, spune că Dumnezeu a luat aminte și o carte a fost scrisă acolo pentru cei ce se tem de Domnul. Psalmul 103, versetele 11 la 14. Psalmul 103, versetele de la 11 la 14. Haideți să vedem ce spune și aici. 11 la 14 spune așa. Ci cât sunt de sus cerurile față de pământ, atât este de mare bunătatea Lui pentru cei ce se tem de El. Cât de departe este răsăritul de apus, atât de mult depărtează El fără de legile noastre de la noi. Cum se îndură un tată de copiii lui, așa
se îndură Domnul de cei ce se tem de El, căci El știe din ce suntem făcuți, își aduce aminte că suntem țărână. Observați? Dumnezeu se îndură de cei ce se tem de El. Noi cu cât venim mai aproape de El, de Dumnezeu, cu atât mai mare venerație și respect și teamă sfântă avem pentru El. Nu degeaba Domnul Iisus Hristos a spus în Ioan 17: și viața veșnică este aceasta, să te cunoască pe tine singurul Dumnezeu adevărat și pe Iisus pe care l-ai trimis, pe Iisus Hristos. Aș vrea să închei citind un ultim verset. Proverbe 10:27. Observați această promisiune, această făgăduință minunată a lui Dumnezeu. Proverbe, capitolul 10:27 spune așa. Proverbe 10:27. 10:27. Proverbe 10:27 spune așa. Frica de Domnul lungește zilele, dar anii celui rău sunt scurtați. Frica de Domnul lungește zilele, dar anii celui rău sunt scurtați. Mă opresc aici, dragii mei frați. Vă binecuvântez în numele Domnului nostru Iisus Hristos. Vă mulțumesc pentru că v-ați luat timp ca să ascultați acest mesaj foarte important și de actualitate. Mesajul întreitei solii îngerești din Apocalips, capitolul 14. Am studiat data trecută Evanghelia veșnică, punct cu punct, și acum ce înseamnă mesajul primului înger în care spune: temeți-vă de Dumnezeu, temeți-vă de Dumnezeu. Am observat că temerea de Dumnezeu înseamnă ascultarea de poruncile lui Dumnezeu și de a trăi o viață practică, o viață autentică, activă, viața creștină practică, cu evlavie și cu temere de Dumnezeu. Următorul studiu va fi despre cum să-i dăm slavă lui Dumnezeu. Deoarece îngerul spune așa: temeți-vă de Dumnezeu, primul imperativ, și al doilea imperativ, dați slavă. Deci următorul studiu va fi analizat și va fi dezbătut despre ceea ce înseamnă dați slavă lui Dumnezeu. Vă încredințez în brațele Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Domnul să fie cu voi, să se îndure de fiecare care ați ascultat acest mesaj și îl rog pe Dumnezeu pentru cei care au luat parte, cât au reținut, ca Domnul să planteze, să implementeze aceste cuvinte și acest studiu în inima ascultătorilor și ca la sfârșit să se dovedească a fi o binecuvântare pentru cei care au auzit mesajul și n-am rămas doar la auzit. Au și trecut la practică din ceea ce au auzit. Dumnezeu să vă binecuvinteze, vă salut cu harul și pacea Domnului Iisus Hristos și vă încredințez în brațele Lui. Vă las și vă doresc multă pace și binecuvântare. Fiți binecuvântați!